Voi de v-ați născut și sunteți aici, ca să schimbați lumea. Nici nu știți ce vă așteaptă, nici nu știți ce oameni veți întâlni în viața voastră, nici nu știți ce idei vă vor veni, trebuie doar să aveți curaj. Și vreau să vă dau un sfat extrem de important. O să fiți curajoși atâta timp cât nu vă îndatorați și nu aveți presiunea cheltuielilor în jurul vostru. Din păcate, majoritatea fac o mare greșeală și nu mai sunt liberi, își pierd libertatea. Se duc, fac facultate la București, se angajează la o corporație, corporația aduce repede o bancă. Banca îi spune, nicio problemă, ție îți dăm salariu, îți dăm credit să ții nu știu ce apartament, în nu știu ce centru, ansamblu rezidențial, uite ce frumos e, viață de 3 stele, de 5 stele, ca în film. Și tu te încânți, spui că, wow, la cât câștig eu, imediat, nu contează, îmi fac credit. Și te-a dat acel credit pe 30 de ani și te-ai blocat. Acolo nu mai poți, acolo s-a terminat. S-a terminat inovația, s-a terminat dorința ta de a fi liber, s-a terminat curajul, a venit frica. Frica că rămâi fără loc de muncă, frica că nu vei putea să-ți plătești ratele la timp și vei rămâne fără casă și frica că nu vei mai putea progresa în viața ta. Și atunci apar viciile care spun, lasă că te rezolv eu. Vine țigara, băutura, drogurile, mâncarea, care și ea e un viciu, și ne îngrășăm și au trecut 20 de ani. N-am făcut nimic. Ne-am achitat apartamentul. Sfatul meu este să nu vă cumpărați casă pe 30 de ani.